Salutare, dragilor! Eu sunt Andreea și... Daniel și... Sofia și Victor și împreună suntem orășan la țară și bine ai venit! În primăvară v-am arătat cum am pus noi în grădina noastră din Maramureș, cum am pus cartofii în fân, în paie. Vă promiteam în acel video că vă vom arăta și vă vom ține la curent cu evoluția cartofilor în paie. Pentru noi e prima dată când facem asta și haideți să vedem cum a evoluat cultura de cartofi anul acesta. Eu n-am nicio putere să mă ridic de aici, că pisica asta ia ce face. Mă apasă pe piept, se uită în ochii mei și nu mai am nicio putere. Dă-i după el. Dă-i o lăbuță la Victor. Că cu asta nu-i de joacă. Hai, tati, să vezi! Mm-hmm. Dă-te, Victor, din cadru! Oh. Wow, ce mult! Hai să vă arăt aici! Ia prima ta asta, Victor, de aici. Smulge buruiana asta. Smulg eu asta. Vrei să scoți și tu unul? Nu! No. Unde ți-s cartofii, Victor? N-a fost nimic acolo! O zis ca musă de el mare. Și pe când acolo n-ai avut ce scoți, e bietul de tine. Wow, și aici sunt! Wow, ce comoară! Ai găsit o comoară faină? Da, amintește-mi care sunt cartofii. Păi așa, afiliați care îi bagi în gură la masă. Nu, frunza. Uite ăștia din spatele tău. Ăștia? Mhm. Ia, hai să arăt aici. Da, arată-mi. Bă, uite aici. Unde-i rădăcina? Mami. Tati, hai. Ia, Victor, hai aici. Hai aici mai bine. Uite ăsta. Că la s-ar putea să aibă mai mult. După ăsta sunt și guange și atunci... Okay. Mai bine îi scoatem înainte să-i mănânce gongele. Oi! Wow, ce frumos și acolo! Super! Mai vreau! Ți-am zis, odată ce ai început foarte greu te mai oprești. Wow, Victor! Uite! Wow! Nu mai băgat. Foarte fain, bravo! Nu mai, gata! Ca și concluzie, eu zic că e un sistem bun. Mai ales dacă nu avem cine să are, cine să lucre pământul, dacă vrem să economisim timp și forță de muncă, e un sistem bun prin care poți să crești cartofi, mâncare. Vreau să scot tufa asta mare de urzică de aici. Ia, eu te provoc să o scoți, liniștită, fără nicio problemă. Bunica mea scotea urzicile cu mâna, așa că, draga mea, dă-i înainte. Dă-i înainte cu tupeu. Mai ales că e o urzică crescută în mulci de paie, așa că fii curajoasă. Nu te urzică. Momentan nu. Acum? Nu. Cred că numai frunzele urzică. Uite ce rădăcină are. Oi de capul meu. Frunzele, da. Pentru mine cartoful e o cultură foarte interesantă și fascinantă. Eu ca și copil crescând la bloc, auzeam pe mama mea care a crescut în partea Moldovei și îmi zicea că ei mergeau când erau mici la școală, mergeau cu clasa la cules de cartofi. Și avea o satisfacție specială culegând cartofi în zona Sucevei. Și eu, orășan fiind, mă gândeam, tu, lai, Doamne, câtă bogăție să scoți tu cartofii din pământ. Și dai seama că ne plăceau cartofii prăjiți și cartofii răntăliți și cartofii salata de cartofi, tot felul. Da, cartofii da, da. E o cultură apreciată în România. Da. Și sățioasă, e importantă pentru bucătăria românească, într-adevăr. Așa că de fiecare dată când scoatem cartofi, că mulți sau puțini, noi ne bucurăm de ei. Puneți-ne voi! Puneți cartofi!
Vă plac cartofii? Aveți reușite cu cartofii? Noi n-avem tot timpul, dar nu ne lăsăm, că atâta cât îți de-i culegem de la noi, ne bucurăm că nu i-am stropit cu nimic. Da, exact. Că am pus o capă de cartof în pământ și ne iasă 2-3, îi mâncăm, știm că știm ce mâncăm. Și ne bucurăm de la noi. Exact. Și noi asta alegem. Să stăm cu jeștile în pământ, să lucrăm mai mult, să stăm aplecați, să ne culegem câțiva cartofi, cât ne dă Dumnezeu și vremea bună, și să ne bucurăm de ei că îi mâncăm cu drag. Hai să vezi aici. Da, uite aici au fost. Uite. Wow! Belșug! Și mai este. Și mai este una. Ceva se pare că o intra la ei să-i pape. Uite, uite că se văd. Niște guange, așa. A, din alea ce se fac. Nu mai ating aici. Foarte fain, bravo. Nu mai vreau. Nu mai, gata. Na, ce zici, Victor, ești mulțumit? Da. Ți-a plăcut să scoți cartofi de aici? Da. Așa e, ce ușor e și ce fain e, parcă tot timpul scoți o comoară. Dragilor, acesta a fost video de astăzi. Sper că v-ați simțit la fel de entuziasmați ca noi, pentru că de-abia am așteptat să vă arătăm cum a produs grădina asta cu cartofii ei. Noi vă mulțumim pentru vizionare. Spuneți-ne în comentarii ce părere aveți. Credeți că suficienți cartofi pentru o tufă, pentru un cuib, sau ar fi trebuit să avem așteptări mai mari? Noi vă mulțumim și ne vedem data viitoare! Deci asta vă arăt. Când ajung sus, îl spăl bine, bine, mă spăl bine și pe mâini și îl decojesc așa tot. Uite, uite. Zi, Victor. Uite cum vine jos pielea asta. Da, pentru că e nou cartoful. Hai să le pilez. Ți-l place? Wow. Ăla e un cartof pentru că... Ăla e un cartof pentru care ai muncit tu. Ții minte că ne-am pus gunoi și paie și am muncit aici. Da, eu l-am făcut tot ăsta. Ai văzut? Poți să-l mănânci cu mare, mare satisfacție. Se vede în ce gust are, că dacă nu-mi place, eu degeaba îl mănânc. Că sigur are gust bun dacă ai muncit tu pentru el. Ce-i foarte fain la cartofii ăștia? Că atâta de dulci când îți prăjiți. Victor, atâta de bine îl curăț ăsta că nici nu mai trebuie prăjit, direct mușcă din el. Altceva mai aveți în grădina asta, doamnă, sau numai cartofi și buruieni? Nu, numai cartofi și buruieni. Și alea bine, bune. Practic și astea sunt comestibile, că semințele de urzică sunt foarte, foarte pline de vitamine și tu crezi că e o buruiană, dar eu intenționat am lăsat-o aici să crească și să pot să culeg semințele de urzică și să ți le pot pune în mâncare, să fii sănătos și când mori, să mori sănătos. Pune-mi-le sub perină ca să pot dormi mai bine. Wow, luați-vă... ce munțepate! Te-ai prins? Tati, îți spun o glumă. Da. De la glumă, știi cum se termină? Zici, te-ai prins? Uh-huh. Și zici apoi, nu m-am prins, că n-am avut de ce să mă prind. Uh-huh. Acum, ocupația noastră principală de-a lungul zilei e să ne chemăm unul pe altul când pisicile astea au o poziție super, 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 super simpatică. Asta facem toată ziua. Hai să vezi! Hai să vezi! Hai să vezi! Hai să vezi!